Ne auzim în Călărunciu. Te pup. Ai șoferul numărul 1. Nu, dar mare urcughina asta, bă, mâncați-a sufletul tău. Te pup în Călărunciu, hai! Dita mai tirul. Deci nepotul meu, Ionuț, a plecat cu tirul, ne-am întâlnit aici la Düren, a fost în Germania, pleacă la Gărcat. Ia uite-l. Deci, îmi pare bine că m-a vizitat și pe mine. Și acum plecăm spre casă. Da.